Vă salut, sunt Don Coprean și am venit în seara asta să fac un video. N-am mai așteptat până la partea a treia din povești despre jucător, pentru că mi-am bubuit foarte tare al doilea episod din serie. Nu mă așteptam, am văzut în seara asta că am peste 1500 de vizionări și vă mulțumesc foarte frumos, am văzut multă susținere, dar odată cu susținerea am văzut și niște hate. În sensul că hate, comentarii, lume care nu știe. No, eu nu mă deranjează, dar am zis că haideți să vă explic cum stă treaba. Cel mai des am văzut că Dick ăsta se crede nebunul la jocuri și vrea să emite nebunul la jocuri. Păi bă, nebunul, le du-te dracu la ea din America, de se joacă pe calculatoare, pe Face Clan și de aia. Zile, bă, tu te joci pe calculator, de ce îl copiezi pe X-Slider? Că X-Slider se juca în 2014 pe calculator. Băi, o idee. Poate să folosească toată lumea, mă înțelegeți? Că nebunul la joc nu mai postat din 2023 și eu nu încerc să-l copiez pe el. Eu încerc să vă ajut pe voi și să vă spun din trăirile mele, să ne întâlnim așa, să mă ascultați pe mine, să ne simțim bine aici împreună. Eu filmez, voi vă uitați la mine. Altul ce am văzut că face unul de Eagle ăsta, nu i-o da barba și să dă jucător. Păi bă, nebunule, pe nu mi-o da barba. Pe eu mă joc de la 12 ani, mă înțelegi? Și ți-am jucat ție salariul poate într-o săptămână, când îmi permiteam. Altul face că că ăsta bea apă din stick și are sticla de vin pe masă. Vă învăț eu, dacă vreți, în alte videoclipuri cu întâmplări de ale mele, ce înseamnă șprițul, dacă voi nu știți. M-ați înțeles? No. Am văzut că v-a plăcut, mi-a ieșit pe TikTok, mă bubuit ăstea videoclipurile și mulți mi-a zis că să mai fac, să vă mai povestesc. Am pe viitor plănuit să mai aduc și niște oameni, jucători de ăștia de-ai mei, să mai povestim un alta, mai tovarăși, mai pățanii de ale noastre. Și vreau să fac mai multe serii, pentru că am văzut că vă place și sunt oameni care chiar vă simțiți bine să uitați la mine la videoclipuri. Am primit deja cereri să vă povestesc XY, nu vă dau de astea spoilere de astea, că o să vezi, este ceva frumos și interesant. No, de ăștia care maca, că nu știu ce. Eu vă înțeleg, invidia mare pe mine, că-s frumos, că-s băiat, că așa, dar, băi băieți, dacă sunteți în necunoștință de cauză, nu vorbiți. Că vrea să-l imite pe nebunul la jocuri, asta m-a enervat tare. M-a enervat foarte tare pentru că, băi băieți, eu nu vreau să imit pe nimeni, eu v-am povestit, nu v-am povestit poveștile lui nu știu care, eu v-am povestit poveștile mele, pățănile mele, lecțiile mele de viață. Dacă vreți să le luați serios, luați-le serios, dacă vreți să râdeți, că de-aia suntem aici, să ne simțim bine să râdem. No. În rest, ce să vă mai spun, nu vreau să fie asta un video foarte lung, vreau numai să vă spun că, da, vă mulțumesc încă o dată foarte frumos, am văzut că v-a plăcut, sper că v-ați simțit bine, că m-ați uitat la mine, mi-a apărut, la mulți mi-au dat mesaj, a apărut video pe YouTube, pe pagina principală, mă bucur foarte mult, mă bucură, unii m-au și susținut, și financiar, și moral, și așa. Vreau să vă spun atâta, o să urmeze pe viitor apropiat, tragem tare aici cu echipa de producție să tragem episodul numărul 3. O să urmeze și alte serii. Vineri seara este programat, o să pun de la cu premieră, o să pun episodul 3 să fie lansat. Cel mai probabil o să iasă povești despre jucători episodul 3. Și o să încerc să mai diversific un pic, cum v-am spus, o să mai aduc oameni pe canal, jucători, o să ne și jucăm, cum mi-ați cerut mult, să ne jucăm împreună la jocuri, să uitați la mine cum ne jucăm la jocuri. O să fac o cină mare cu mai mulți prieteni de-ai mei, jucători, nejucători, cu povești de viață, o să facem și live-uri, dacă vă place, facem live-uri în care povestim, ne puneți întrebări. Și ce să spun, mai mult de atâta, mulțumesc încă o dată și în final de susținere și dacă vă place și vreți pe viitor să mai veniți cu sugestii sau așa, eu sunt liber aici, aveți Instagram-ul meu Coprean Energie, TikTok-ul meu Don1919 și pe YouTube mă găsiți Don Coprean, dar mă știți că vă uitați la videoclip. Vă mulțumesc încă o dată foarte frumos și la hater n-am ce să vă zic decât